Fashion Cam. Cum e până Ciao, acum? ragazzi. Cum e până acum drumul? Impresii, nebunii? Tutto bene? Tutto bene? Tutto a posto. Tutto a posto. Spuneți ceva la cameră. Ceva la cameră. Doamna Bodo, cum vă simteți în această excursie? De ce ai servit plat? Long Island Ice Tea. Island Ice Tea cu multe feluri de alcool. Bă, Ți-am zis că se oprește până te gândești tu să spui ce ai băut? Nu, nu, merge. Merge, leargă. Corina, ai terminat cartea? Ai citit tot? Tutto. Nu, tutto. Mai e un po'. un pochino. Un po' di leggere. Non ho letto tutto, signore. Mai avem puțin, nu? E cald. Fa caldo, nu? Fa caldo e ho bisogno di un gelato immediatamente. Avem propriul nostru ghid turistic. Il gelato è Și- tutto che io voglio. Cum se cere gelato aici? Corect. Per favore, voglio un gelato. Gelato că te tai. Dammi tutti il gelato Con pistachio? con pistacchio. Încă se mai pupă. Am venit să vomit. E iubirea mare. I-a băgat una limba pe gât de zici că o forează. Drilling. A zis că Corina, dacă nici aici, unde? Dacă nu aici, unde să o foreze? Tu care e problema? Că de la Basilisca nu-ți mai fi nimic de deschis. Wyglądacie tak staro? E un souvenir, o chestie. Mi-au și eu mai mică de stat din sticlă de murală. Uite, din asta. Uite, asta de parfum. Ce frumoasă e. 10 euro 1, 3 la 27. Îmi iau 10 euro 1. Toate căcaturile mi le iau. Toate. E pericol.
placul nou. Cu o mână îi dădea la cățel și cu o mână mâncaia. Cum îți place? Biletele cât avem online? Pe telefon. E intrare sau ieșirea asta? Era așa săgeată în stânga să intrăm. Ingresul. Aici. Den Bericht zu Abend, jüngste Gericht Paradies und Hölle an Asgard. Die ist diese Kommission, die sieht uns auch auf der anderen Seite Asta e, ne, nu mă de milion, Și tu cu grupul? Cel mai tânăr din grup de aici. Confessions. Acolo trebuie să mergem. Asta ți fi pe pulpă nebunule. Sau ăsta negru care se face. Uite, vezi și este faină. Este cum modelul de la Chelsea ceva de Là, on a des aigles. Les aigles, c'est des animaux avec la double paupière. Donc, vous pouvez regarder la lumière du soleil. Symboliquement, vous pouvez regarder la lumière du jour. Des griffons. Les griffons, c'est des animaux à moitié aigles, à moitié lions. Ei! Asta zice că trebuie să plătim iar, vreți să plătim să vedem Nu mă că am partea cumpărat. Ce? Trebuie să fie ok. Da, e bine. E bine. Corina, o postură aici cu Vlad pe scări, frumos, așa, bam. Ciao.
altă zamană. Super fast charge, nu fast charge. Ia că Gata, poți să duci. Deci, ce ținut aveți, doamnelor, în Fashion. această fashion? Pe cine purtați? Pe Adidas Ce casă? și pe Primark. Dumneavoastră, cu ce casă reprezentați? Mai Nike și blugi de la Obor. Blugi Obor? Mamă! Și ce e mai scump? De fapt de la turci. Hmm? New Look. New Dance Look? Stores. Eu luc, da. Dance stores? Dance Stores. Yes. And Put some accent into it. Mountain Warehouse. Mountain Warehouse. Wow, wow. Oh, deja... Și geanta, și geanta. De pe Zalando. Zalando. It's Ce ai? Da. friendly. Am blugii de la turci. Da, faină. Blugi de la turci? Fashionistul n-avem cum să-l pierdem în mulțime, e bine. Nu, n-avem. Uite și cu aia târnat. De la din față, vedeți? Mulțumesc mult, iubit. Nu știu speriat. Ce fashion avem în această seară? Pe cine purtăm? De la ce casă? Ce avem? Ia-o de jos în sus. jos, mijloc, sus. Adidas, Frumusețe. Adidas, Primark. Ce mai mă? Blugi. Nu? E vara Oh, mă scuzați. Mi-a scuzat. Deci ziceam că ar trebui să filmăm, să facem rezervarea aia acolo. Păi și restaurantul e în direcția opusă. Eu unde am pus noi la... Am pus-o, adică trebuie să-i dau luni. Ia uzi. Există doar de un sămânță. amor între două fete. Aolo. De acolo, pe la două, lângă râu. Ce mă boxer cu bucică de piatră? Boxer cu bucică de piatră. Ai văzut masa liberă de 4 ore iar, sub am. Aici, a? Așa, unde e super ocupat. Era una super ocupată, super ieftinelă. Oh, aia mai e acolo.
Una con due. Amarena y tiramisù alla fragola. Andiamo verso il treno, dai. Le-am făcut rezervarea la 9. Liniștiți-vă. Pe la 8:30 mergem acolo spre ei. Ne-am plecat de aici. Dacă mai mergem puțin, ajungem la asta. Pola Grande de San Marco. Uite, am făcut și eu cu Night. Tot pe 10. E și fain, nu? Da. Am pus mămăle. Păi lui Geo că e la fel ciocolată pe mine. Știe pe lângă Știi când vedeam noi un pod peste tot în pozi la Veneția? Cu asta. Nu ăla faimosul de... Nu, ăla nu e, ăla e departe de noi. Ăla, mișto. Și la unde? Ăla În cu centru turistic, în partea asta. cel mai ce se vede apa pe clădire. Mișto fortul ăsta aici. Un momento, por favor. Cred că în stânga. Da. Asta e să dublu verific. Merge și pe aici, da. Dar nu vreți la podul ăla? Nu vreți, nu? La podul ăla, n-arăta bine, merge și pe acolo dacă vreți. Hai, Vlad, vină încă. Adică e, cred că doar... Adică cred că se vede mișto cu apa, vezi? Cu largul. Face așa o poză când trece bărcuța exact pe sub el. Care merge spre pe marginal acolo. A, ce frumos. Bă, uite-te la cer, bă, niciun nor.
femminile semplicemente, però comunque un po' da Milaiki. anche cose che hanno un suo senso. Cioè, è vero che ci sono delle cose che ti convinci. Eu mă mir cum să trezesc gagicile astea dimineața. Nu le văd. Și tu ești din alte părți ale Italiei. Nu știu dacă asta e. Fii atent, acum trece asta șmecheră pe dedesubt. Hai. Telefoanele. Faceți voi poze? Că le vreau și eu. Dar arhivate. Stai un pic, ai făcut prea devreme. Acum? Mamă. Da. Băi, are 4-8 ăsta, mă. Tu știi cum arată înăuntru? Vrei apă? Îl arunc. Care în capă, imediat ai sărit pe el. Cred că aici e intrarea la muzeu. Da, Cred asta că e. da. Oh, Bă, dar scuze. deschis ușa, mă. Pe are un de la, are un lanț. După 11. Și astăzi la 11? Da. Da, că e orașul plin de turiști, de-aia îl deschid și astăzi. Lunea nu e deschis muzeul. Îmi place că îți dă mai multe modele. Sunt de mai multe specii, și mai mari și mai mici. Toată lumea a avut aceeași idee? Aoleu, ai grijă! Ai văzut porumbelul? Trei, unul după altul. Pe aici? Alo? Da? Du-te repede că am văzut o masă liberă. Fugi! La aia cu soare. De ce ne trebuie Green Pass? Stăm afară? Stăm afară aici? Da. Dove volete? Grazie, prego. Nu, dar asta e aici, în soare, eu stau în soare direct. Vrei în soare? Nu, Da. aici. Hai, facem la... Stau aici. Lasă-l pe la umbră de mare. You got it all
ce e pietonal aici. Zona asta e mai nouă, nu? Sau e mai veche? E mai veche, nu? Da, aici de aici începe zona noastră.